Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Și ne-am amintit că am găsit acum câteva secunde 2 diamante. Ok, hai să mai căutăm. Da, știu, vi se pare ciudat că am pickaxe de redstone. Nu întrebați dacă am hack. Nu, sunt pe Minecraft de Roblox. Ia cât. Poate pot să am extrem. Vă explic. Oh my. Nici n-am Robux. Sperăm să fie gratis. Redstone. Am o 2 așa că la săraci. Cum redstone este? Am 3. Și hai să mai vedem dacă mai găsim redstone. De fapt, diamante, nu redstone. Da, diamant! Oh! Mamă, câte-s? 5 am! A ta noroc să ai. Nu mai e luminat. Este un pic. Dacă mine aveam în partea asta, mai trebuie să fie noroc, nu? Hai să vedem. Ueleu. Dar cât durează pentru un minereu? 6 ani. Eu mă întorc din mine. Mamă, cât de... Uitați-vă la inventar. Oleu. Stai să-mi pun materialele. 200 cursiv. 200 cursiv sigur ajunge. Și mi-am pierdut casa. Am blocat. Ce-am făcut mai aici? Bă, mi-am pus în față. Să crouch. Bă, ăsta e shift. Nu știam că există shift. Tore. Bă, dar mai găsesc și eu. Cum am aflat? Știu ceva, hai să ne teleportăm tot pe același Minecraft acum. Stai la telefon să-mi dau asta. Și ne vedem acolo. Trebuie să fac magia, că nu mai îmi iese. Și ne vedem acolo. Pa! Am vrut și Alice să se joace și ea vrea pe server privat. Nu vrea să îi bată aia. Să alea și îmi trage. Adică să nu mă bată așa. Stai, așa. Stai, așa.
Așa. Ba. Nu, dar n-am Mai. vrut, Nicolas, n-am vrut. Am vrut să demonstrez. Așa. Bă, uite. Ai un chest? Nu. Că am inventarul plin. Vezi că fac un chest. Stai că mă chem. Ei, am deja crafting. Ah, ok. Bă, am ieșit de faci? pe craft. Poți să faci chest-ul. Alesia. Ai făcut? Da. Ai făcut? Oh! Uite. Uite un pic la itemele mele. Stai. Uite în chest. Nu mi le fura. Nu fura asta. Asta, te Ce rog. diamante? Ai diamante acolo? Da. Dar nu le fura. Și eu am 2 diamante. O să avem 7. Nu, mi-a dat random. O să avem 7. Mi-a dat random. Nu, ne-am mai jucat Minecraft-ul ăsta de ea. Da, da. Uite, vezi cât de diamante am? Da. Nu le fura. Și dacă îmi dai mie 5 sau eu îți dau 2, o să Avem putem să 6. ne facem pantaloni. Pe bune. Da, diamond. Pantaloni. Da. Eu sunt bine așa, mie îmi place de iron. De cald. Eu îmi dau asta jos că e vară. Ai, dacă vrei, ia tu sabia asta. Eu îmi dau asta jos că e vară, e cald. Da. E vară. Ce? Dai, sabie de diamond? Da. De ce faci așa cu ea? Că cum e mai... Unde râs pe episod? Ok, gata. În fine. În fine, hai să nu văd mai termin. Îți arăt ceva? Ce? Da, e vară, e cald. Oh. Bă! Folosește-te în chest. Au, cine dă mine? Dar nu vreau să dau, eu vreau doar să pun. Uite-te în chest. Băi, mor pe episod. Doamne! Nu acum l-am făcut. Alesia, ce faci acolo? Dar nu eu l-am făcut, le avem în inventar. Doamne! Și cum ai zis tu, e vară, cald, da. Au, auci. Așa. Dar unde Hai să buții? facem o casă. Da. Să dispară copacul ăsta de aici. Păi nu fă aici, Păi dacă nu, vrei fă. să dispară. Da, mi-e la crafting-ul. Nu l-am luat. Am doar unul Da, care crafting-ul. am unul care l-am făcut eu, dar nu ți l-am luat pe al tău. Pe unde e al meu? În fine, îmi fac un ex. Bă, dar nu trebuie mere. Înțeleg, Că... Na, nu. știu că ex e mai puternic, nu? Nu e. Ba da. Atunci, testează, fă un ex de lemn. Ok. Că fac o sabie de diamond. Nu de diamond, doamne. De... Da, fără armură, fără armură. Fără. Ok, dar n-am lemne. Sunt prea bogat. Adică lăsă-te ce-am făcut. Am pus copac în copac. Bă! Tu. Uite. Hai pe copacul ca să faci un copac. Uite. Ce, mă? Păi să fie un... Bă, nu se sparge. Da, nu se Da, se sparge că gaura neagră. Mă enervează asta. Ok, îmi fac sabie. Nicola, știai că dacă te duci în gaura neagră, te teleportează la SpongeBob? Da, nu e adevărat. Nu există gaura neagră. Da, există. E, na. Ia uite, Nicola. Ia tu lemnul ăla dacă vrei, alea două. Da, dacă dau acum cu sabia asta de diamond în
frunza asta, ia uite. Bum. Stai, bum. Gata, să spar. Era mai rapid cu X-ul. E, și? Ok, o să-mi fac un X de lemn și tu faci sabie de diamond, da? Nu merge X. Nu de diamond, de lemn. Nu merge X-ul. Invers. Cu alte lemne. Ăla nu e bun ca să craftezi. Îți dai eu? Dau eu? Da. Stai un pic. Să-mi golesc. De fapt am. Ha. Da! 1, 2, 3. Bă. Și iatul... Să două? Nu. Ba da. Două. Scuze. Nimic. Uite, ia tu lemnele astea. Ce lemne? Că nu am nevoie eu de lemnele alea. Ia și Nu, altele. că am de astea. Am 39. Ah, ok. Deci îmi fac un X să te arăt că e mai puternic, da? Da. Dar Gata, am făcut. nu sunt sigur. Eu cred că e mai puternic că... Stai, pentru că Stai, cred că suntem pe gave... Nici nu mai știu să mai vorbesc. Gata, am făcut. Ok. Îți dau un hit, da? Da. Câte inimioare ai dat? O inimioară. O inimioară jumate. Hai. O inimioară. O inimioară, că s-a scurs repede. Ok. 3, 2, 1, da. Bă, Da. Ei, bă! Am armură pe mine. Așa. N-ai voie. Scuze, dar ce-am făcut? Ai dat cu sabia de diamond, te-am văzut. Am dat și 20. Da. Hai, ți s-a încărcat viața? Nu încă. Nu zic că sunt. Acum. Acum? Gata. Cât a luat? Iar. Inimioară, da. Da, e mai puternică sabia. Și de ce? Și oricum o să arunc sabia asta. A, da, am luat sabia. Mi se pare mai... Scuze, stai, îți da... A, diamantele lor din chest. Ia X-ul ăsta. Ce Ăsta. Mersi. Oricum, da, e mai puternică sabia. Știi de ce? Ți-a luat jumătate de inimioară. Și mie mi-a arătat o inimă întreagă. Da, toporul de diamond e mai puternic. Și de ce? E mai puternic toporul pentru mine. Eu sunt obișnuit să mă camuflez cu toporul, să dau întâi hit și ăla nu mă nimerește. Și apoi de-abia mă nimerește. Și rămân cu câteva hit. Apoi de-abia mă nimerește. Și mă nimerește, apoi de-abia mă nimerește. Aolo. Ce aolo? Unde-i? Aoleu, nu aolo. Bine, în fine. Unde-i crafting-ul? Nu știu. Uite aici. Nu pot să craftez. Nicola, nu mai craft. Bă! Nu de... Așa. Stai un pic. Mi se vede numele, nu? Da. Ok. Așa mi se vede numele, nu? Nu te uita spre mine. Nu ți se vede dacă mă uită și... Bine, dar așa mi se vede, da? Mhm. Așa mi se mai vede? Da. Așa mi se mai vede? Și asta, shift. Da, shift. Și așa nu prea te văd oamenii, că... Nicola, se uită la mine. Uite un pic. Eu nu... Nicola, se uită la mine. Ce? Uite. Da, uite, eu cum mă duc, nu depășesc linia. Adică, stai. Mă duc. Bă, sar nu știu de ce
vreau în continuu să sar. Okay. Bă! Nu cade. Nu, pe shift trebuie să stea, nu să cadă. Uite, și vezi, nu cade. Vezi că mine nu cade dacă fac așa. Dar dacă te împing... Bine, mă. Bă, eu pun blocuri. Nu, n-ai voie așa. Te împins. Ok. Ok, ok. Stai, eu m-am dat jos după shift. Ok. Tu. La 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 la. Facem că... Nu mai vorbi prin chat! Deci... A, și ca să știu, mi-am făcut text. Ce fac cu ăsta? Îl dau ție capac? Nu! Nu! Stai un pic, Alexa, care Ce parte? vrei, Alexiu? Fă-ți viața full. Fă-ți viața full. Bă. Fă-ți viața full. Nu mai alerga, că ți mai greu. Nu mai alerga. Mai pe ecranul tău, what? Stai un pic. Să văd așa. Doamne. Dar trebuie să iau lemne. Stai. Hai, mai fondă, da. Dar trebuie să iau lemne. Uite la mine. Da, trebuie să iau lemne. Ok. Bă. Mi-ai tras un fir? Mi-ai tras un fir? Nu știu un fir. A, mi-a lăsat pentru măr. De fapt, ce fac eu cu mărul? Eu, scuze. Am viață full. Okay. Vreau să văd ce colț e cel mai sensibil. Da, pe Minecraft. Întâi dau la... Nu, stai pe loc! Ok. Îți dau doar un hit. Uite, e ăsta de lemn, de piatră, da? Te uiți și pe ecranul meu. Uite pe ecranul meu. Ăștia tipi. Întâi la ăsta. La ce? Nu! Nu, întoarce. Cât de mici ți-a dat? O inimioară? Am plecat la moment. Auci. Stai. Bă, stai! Hotu, bă, hotu! De ce? Gata, acum poți să te duci înapoi. Bă! Eu urc, da? Eu nu vreau înapoi sus. Păi nu, eu. Auci. Eu, scuze. Bă, eu vreau să urc și... Pa. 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 Arrivă în Iam. Nipa. Nu m-a prins. Nu m-a prins în vecii vecilor. Nicolas, ce faci? Ia, nu m-am trage hit, te rog. Dacă îmi tragi, literalmente, dacă îmi tragi, am murit. Uite pe ecranul meu. Uite, Nicolas. Uite-te unde sunt. Crezi că
Crezi că port acasă de aici? Sigur mori. O să sar. Bă, Ui! Am murit. chiar? Nu, hai, tare, te rog. Nipa. Bă, bă! Nipa. Zuzuzu. Nu vezi? Sunt într-un copac. Ce copac, mă! S-a purizat. Că, bă! Așa, ți-a dispărut itemele. Sau Ia-le. le-am eu? A, două Ai tu. diamante. Ce mai aveai? Nu știu. Armură aveai? Da. Deci aveai armură. Aveam armură. N-aveam, nu am armura! Ba da. Ba nu, asta e a mea. Ha, ia, nu mai fă de astea și... De unde ești? Da, unde ce mai aveai? Uite. Ah. Uite-te. Te văd. Cred. Ba nu te văd. Eu te văd, dar nu te mai mișcă. Eu sunt aici, la baza noastră. Stai ce? Aici. A, ca să știi, diamantele nu se mai dau. Glumeam. Unde ești? A, unde ești? Aici. Unde ești? Nu te văd. Te văd. Nu te văd. A. Nu mai Alesia. Bine, am căzut într-un... Ok. Unde am căzut? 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 Dă-mi itemele. Sabia de diamond. Nu am. Chiar nu am. Fă din asta, fă din asta. Ok, gata. Nu. Ia fugeți pe dormitorul mare pe undeva. Nu s-o la timp. Hai. Alesia, hai. Hai, mă, Alesia. Eu asta aștept. Păi nu am altele. Armura. Nu, asta e a mea. Uite. Mai bine nu, sore. Asta e a mea. Aveți cabel multul. Nu aveam mult. Aveți 0? De 7? 0, dar da, știu din itemele mele. Din itemele mele. Din itemele tale. Ok, ia pickaxe. E Pickaxe. lopată. Ah, ia da, eu pickaxe, aveam pickaxe ia de piatră. pickaxe. Aveam pickaxe de piatră. Uite, ăsta e. Ți-am dat o grămadă. Apropo, ăsta
Poți să păstrezi. Nu vreau. Din nou. Alegi tu, îmi dai de astea care sunt stecate. Tu. De unde sunt ai tale? Nu știu. Toate. Eu sunt regele. Tu n-auzi că eu sunt regele. Uga, uga, arbi, boys. Așa, vrei să te omor eu și trebuie să te omor timp de 2 minute, dacă nu. Rip. Ok? Vrei pe eu sau vrei tu? Tu, ai vrut să mă ataci și tu. Da, nu prea ai cu ce. De fapt, doar dacă îți faci sabie. Așa că, 3, te las 10 secunde. 3, 2, 1, fugi. 1, 2, și nici nu mai 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alesia, unde ai fugit? Și trebuie să-mi dai coordonatele. După câteva minute. Unde ești, Alesia mea, dragă? Că eu nu joc la ce ascunsă la cu tine. Coordonate. Ce coordonate? Coordonate. Ok. 13 cu 61 cu... Adică minus 85. Da, am voie să fug. Cu cât? Am voie să fug de la coordonatele alea, nu? Da. Cu cât? Cu... Poftim? 13 cu cât? Cu... Stai. Să... Cu 61 minus 83. Ok. Atât Vrei de să mă fac de seară pe astea? Da. Până și încoace. Trebuie să mă armură. Nu pot să... Coordonate. Adică că eu fug de tine. Glumeam, dar... Bă, n-am ridicat! Ce am? Bă! Nu puteți să mai mișc camera. E, las. Te prind eu. Hai, hartă, încarcă-te. Încarcă-te, hartă. Încarcă-te! Tu mă vezi? Nu? Unde ești? Unde sunt? Spune. Unde ești? Nu, tu mă minți. Unde ești? Unde ești? A. Nu știu să not. Treci încoace. Ha! Dar nu-i corect, că nu se încarcă harta, man. Bine, gata, jocul s-a terminat. Ok, acum vreau... Nu s-a terminat. Dar fă și tu atac pe mine. Hit. Gata. S-a scurs timpul. S-a scurs. Asta s-a scurs. Deci nu mai am oră. Da, acum e rândul tău.
Ca să fie mai ușor pentru... Stai. Fă-ți sabie întâi. Ok. Mă bați așa? Ăsta. Nu Minecraft. Sau Jocul ăsta? Așa schimbăm jocul. Ok. 3, 2, 1. Ne vedem în alt joc. Pa! Hai, magia. Magia. 3. Păi am făcut deja! Bă, s-a închis video? Nu, că încă merge. Magia, hai, 3, 2, 1. 1. Stai, încă o dată merge. 3, 2, 1. Și am ajuns în alt joc. În hobby. Cine ajunge primul la final? Ok, vino. Păi, hai la asta. 3, 2, 1. Nu știu aici. Bă! Sper că nu e partea laterală. Puțin. Nu știu unde sunt să foarte departe. Poate că asta O, că-s departe. este. Asta sunt la spirală. Oh, Acum, e vor 11. și la fel. 12. Și la fel. Hai, că nu e mai. 13. Și la fel. Nu, după câteva secunde. Level 14. Nu, am picat! Așteaptă, așteaptă, așteaptă. Sper să mor undeva. Aici. Hai, te rog, cazi. Ce am zis cazi? Yes! Bă! Hai să te văd la asta. Da, bă, nu-i corect cu asta! Galben. Bă, mi-a apărut și ceva în față cu Robux. Bă, păi trebuia să mă aștept să dăm eu startul. Mi-a apărut și ceva cu Robux, nu-i corect. 3, 3, 2, 1. Level 22. Bă, e troll. Nu-i troll. Serios, nu mai trec. Ți-a apărut și ție ceva în față? Eu n-am trișat, chiar n-a apărut cu Robux în față. Băi! Stai că... Cum ai picat acolo? Că eu te-am trecut acum. Nu știu, mi s-a dus... Bă, în continuu mă duc pe alea cu Robux. Dar nu, că atunci când am picat nu era pe Robux. Te chinui când poți să faci asta. Bă! Și cum? Ți dai seama? Bă. Ești în față rău. Ce level ești? Level 36. 37.
38. Bă, nu știam că sunt fața ta. Și eu sunt 38 acum. Am dat și eu să omoară. Știu, am încercat și eu. Nu! Nu, am plecat! Nu! Aștept. 1, 2. Bă, nu te omoară. Mă opresc un pic acolo. Acum te văd și mă deranjez un pic. Nu! Nu știam că trebuie să sari! Bă, da! Aici eu sar și nu văd. Uite! Uite un pic pe ecranul meu! Sare! Uite, sare! Sare foarte mult! Nu mai sări. Uite! Nu mai sări. Păi trebuie să sari. Nu trebuie neapărat. A, trebuie câte un de-ăsta. Bă, am spart. Dar nu pot să trec, am lag. Am lag un pic, mi se oprește un pic, că n-am vrea. Da, costă robuș. Bă! Yes! Băi, m-am uitat pe ecranul tău. Ori 2. Noroc că nu mi-a dat o față. Nu! Yes! Bă! Yes. Bă, dar era de nu... De ce nu m-am gândit? Dar nu mai gândesc eu asta. Nu! Dar vreau să fac șmecherii și nu e... Noroșit. Bă! M-am dus în spate. Bă! A, nu te omoară ăsta. Yes. Nu știam că nu mă omor. Bă! Nu crezi că ești un pic... mai mult. Că... Nu, dar am lag. Pe lângă geam. Bună! Nu e corect. Glumam. Copii scrieți. Geam. Bă! Ai greșit tu? Bă! Bă! Bă, te alunec! Nu-i corect, pe tine te spawnează mai în față. Bă! Adică eu apăs space și nu... Dar nu sare! Efectiv nu sare! Bă, și acum cum? Nu trec eu obiul ăsta. Așa. Bă! Nu, uite! Uite! Nu! A. Știu, de aia ți-am zis că am lag. Olo. Am lag mult. Bă, de ce m-am dus pe stânga atunci, bă? Las că o să mor aici. Hai că o să mor, da. Nu mi-a sărit! Bă, abonaților, ați văzut și voi că n-a sărit, dacă vă uitați. Dacă când o să termin video. Când am terminat. Acum pentru voi o să-l termin, dar pentru mine încă nu am terminat. Asta apare după ce termin hobby-ul. Asta după o groază de Bă, hobby-ul meu. Ăul.
joc și Skyward, dar cred. Da, nu cred că mai joc prea multe episoade. Și plus că ăsta e unul. Da, o să ne oprim la mijloc, cred. Da, ba da, la mijloc. Deci, bă, da, deja am trecut de mijloc. Păi, Ne oprim la 70. păi, eu sunt la 70. Eu mai trec. Când ajungi tu. Ce pică de sunt 70? Da, un pic. Da, ăștia până la 72. Acolo. 90 ceva. Hai la Ne ducem, 90 ceva. terminăm. Să vedem dacă Terminăm azi. au trecut 40 de minute. Au trecut 40 de minute. Nu! De ce verde roșu? Păi, eu făceam șmecherie de aia. Bă, și cum, Doamne, iartă-mă, trec eu de asta? Nu pot să... 78. Acum o să și eu la 78. 79. La 80 la 88. Am zis 90 ceva. 90. De fapt, ne oprim când vrem noi, că trebuie să termine cineva audio. Trebuie să... Bă! Da, îl terminăm. Pentru abonații noștri. Ai mei, de fapt. Glumeam și pentru ai tăi. Că poate o să faci și... Poate. Poate, dacă nu mai vrei să mai postezi lobby. Astea. Bă, tu ești la final? Nu. La 83. 83 și la 85. Bă! Bă, Alicia, eu merg cu... 87. Eu merg cu buții pe roșu, adin cu buții pe roșu și știi că se pune. Bă! Ce-i asta? Nu corect. La ce revoltești? Nu, 80. 90. Bă, așteaptă-mă și pe mine, bă! Dar nu cred că avea... Acolo eu am trecut de mult. Bine, mai ai 3 levele. Vezi că aici e că e invizibile. Știu. Bă! Gândeam că pot să trec pe alea. Bine, dacă acum mor, poți să te duci în față. Ok? Dacă acum... Poți să mergi direct înainte. Deci să te duci pe direct. Nu te mai cred. Trebuie să câștigi tu repede. Și deja am pierdut. Ai pierdut? Că tu nu o să mai mori. Hai că nu o să mai mor dacă e. Uite un pic. Uite, în spirală. Păi nu, zic, nu o să mai mori, asta zic. Tu nu o să mai mori, eu mor în continuu. A, da, pe challenge-ul ăsta, cred. Nu știu. Ok. Și la... Oleu. Azi, că am reușit. Nu. Ok, stai să termin asta. Adică stai să termin ăsta. Să termină asta de... Cu sunt din prima.
Unde suntem? Am de la... Am de la de chipsul pe mână. Unde sunt? Bă! Pe mine mă încetinește jump-ul! Bă, Alicia, uite un pic! Tu vezi cum sar? Tu ai văzut? Uite în spate pe spirală! Uite cum sar! S-a răguit. Da! Nu mai vreau gustărit. Gata! Bă, dar nu sare! S-a răguit! Așa mă aștept că s-a răguit. În sfârșit nu trebuie să mai sari. Ba da, trebuie să sari. Bă! Nu mi-a mai arătat că erai în față. Erai invizibilă pentru câteva secunde. Bă! Ăsta e nou. Ce da? Tu ai va... Asta e jos. Nu mă fie. Fără. Bă! Bro. Bă! Alesia, am făcut șmecherie și tu nu merge! Efectiv, nu sare la... Tu vezi cum... Uite în spate. Tu vezi cum sare? Da, înainte. Uite cum sare. Ai văzut pentru o secundă cum sărea? Bă! Nu mai merge să mă... Bă! Da, să zic că trebuie să te place. Alesia e cu sute. Asta. Cred că rămânem aici. Și suntem la debia... Continuăm pe data viitoare. Da, pa! I-am câștigat. Hai să dăm și live și apoi se termină episodul. Am câștigat! Pa! Pa!